paili curace. Preion ieri de dimineață l-o trămesu în Mărie să aducă de la holdă nește paie în coșie. Scoală, Ioanie! Hă, din pat, că ai dormit cât nu se poace, ca să ce trăbet la holdă după paie, da, curace și să n-aibă colomidă. Și alce ierburi, ele e focul că ne trebuie la Crăciun, să pârlim cu ele porcul. Bine, dacă zici Mărie, am să fac cum ai strigat. Dâsă Ion, o luat coșia și la holdă o plecat. I-o încărcat în graba mare și o zuita și o zis Mărie, că pe drum săracul Ion o căzut și din coșie. Măi cu greu ajunge acasă, chilăvit ca așa-i soarcea o cemată pe Mărie ca să-i deie și ei parcea. Deschide ușa, Mărie! Nu ți-o mai deschid, bărbace! Nu-ți pușei când ai plecat să mă aduci paie curace? Spune-mi tu, ortașe mie, și să ce bată nărocul, cum ai să pârlești cu ele la Crăciun anul ăsta porcu? Îl pârlesc, mă, tu, Mărie, cu paile și-am adus, că porcu tăți nu le vege, descurace o cănus.